Salutare și bine ați venit la episodul cu numărul 4 din Happy Wheels. Să știți că îmi cer scuze că nu am mai făcut jocuri, deoarece fratele meu mai mic mi l-a rupt mouse-ul și am așteptat ceva până n-am făcut comandă pe internetul meu, n-am făcut pe internetul unui prieten. După aia a trebuit să aștept până venea, după aia să mai aștept până îl aduce lui, că îl aducea lui, că pe el l-am făcut comanda, după aia până mi-l dădea mine că stea departe, nu mai contează. Hai să... Acum ne jucăm, deci... se știe, sunt Weezy. Iar voi sunteți Weezy mei care îi ador. E nou ăsta, I hate some people. Da, până mă obișnuiesc cu mouse-ul să îmi ia ceva. Așa. Haideți. What? Ce? What? Du-te știu. Du-te, oi, stai că n-am la console. Nu pot să câștig fără console. I hate some people. Nu pot. Așa. I hate some people. Ce? Nu să-i bat. Ok, să fie. Atunci hai să dăm ăsta. De fapt nu, mai întâi să schimbăm caracterul. Să schimbăm caracterul. Nu caracterul. Tata e Nitro. I hate some people. I hate you. I hate some people. De ce n-am câștigat? Am luat console. Așa. I hate some people. I hate you. I hate some people. Ia, bagă nici... fuck. Mie să nu mor. I hate some people. Bă, fira. I hate some people. I hate you. I hate some people. Deci nu vezi. Așa, hai. I hate some people. I hate you. I hate... Shit! Minion. I hate some people. I hate you. De ce nu visezi consul ăla? I hate some people. You must know to put... Nu mai știu ce. I hate some people. Da, nu știu că nu e volum, deoarece nu vreau să fie. Ce mișto. Ce mișto. Red Bull Ice mișto. Uitați cum sună. Eu dau doar la alea care îmi plac. Drink Red Bull. Ia du-te cu Red Bull-ul tău. Deși și mie îmi place Red Bull-ul. Îmi place Burn, Monster. Mai mult. Nu, așa. Ce faci, bă, cum stai, bă? No, I hate some people. I hate you. I hate some people. Așa, am înțeles. Ce dacă... eu de ce nu mai trăiesc? Cred că acum nu mai trăiesc. Sau? Nu, da, nu mai trăiesc. Mi-a intrat în cap. I hate some people. I hate you. I hate some people. Hai. Uitați. Ce plătește la Red Bull? Fă la fel. Să vă fie rușine. I hate some people. I hate you. I hate some people. Red Bull Energy. Good. E bine, hai.
din tot. Oh, fac. Nu, frate. Aha, gata, m-am prins. Hai, acum îl fac. Deci, tu la vedere. Așa, am niște musafiri, dar sper să nu ne deranjeze și sper să nu-i auziți. Deși nu cred că i auziți, dar mă rog. Hey some people, hate you, I hate some people. Turbo! Nu, nu. I hate some people, I hate you, I hate some people. L-am făcut să știe, să știe oamenii. Dar și acum meniu este ciocolată, trădătoare. Assassin's Fall, fix. Dar nu cred că i-a auzit, deci mă, hai. Mami și tati. What? Nu, preză. Ia cuțitul. Ia mă, așa. I hate some people, I hate you, I hate some... What? Chiar că e Assassin's Fall. Am murit. Damn it. Da. Tati! Da, fiule. Ce faci? Bine. Sunt mort. Te iubesc, tati. Eu nu, fiule. Ok. Toate și pe 203. O, 300 a doua. Stai puțin. N-are cum să fie 300 a doua. Pentru că noi suntem în 12. Dar nu, suntem... Mamă, ce prost. Da, suntem în 13. Deci toate au apărut azi. Go Man TV. Ha. It's fun. Ok, hai să ne încât de foc. What? E joc doar cu inima, da, știu. Îmi plac astea, doar cu inima, așa, știi? You fly! De fapt, doar inima mea. You hurt. Te rog, da, așa. Și, what? Așa, du-te, Spike. What? N-ai spus. Ia-mi gură. Ce că, adică nu trebuie să fii șmecher. Ce șmecher. 5 frate, merge, take it plain. Plain, man, plain. Asta ce? Polska strona. Cred că e de unde. Pe bune. Și să scrii, autoscanând, să scrii http happywheelsmaninfo.com. Cred că puteți să-l găsim acolo. Really? Really? Mă, fără copil, nu mă deranjează. What? Pe bune? Tu îi urăsc pe ăștia care fac chestii de asta, care nici nu te miști, doar te anunță chestii. De exemplu, am văzut la un videoclip cu I Hate Pink, care, da, mă rog, le arăta niște arme. Asta da, asta îmi place dacă arată niște arme. Dar așa să te anunțe că eu nu știu ce, îmi fac un sex sau ceva, în felul ăsta. Zic, deci am zis, ce bă, chiar nu-mi plac asta, serios. Să anunț nu știu ce video, de exemplu dacă fac un video pe un joc. Nu-mi place. M-ar fi Happy Wheels, mai văzut acum.
Deci, nici nu mă miră că n-a primit astea. Mă uit că o să văd... Gogomantic, pardon, TV. Frate, la același... Sau oare are toate... Time to sleep. What? Cred că a făcut altele. Da, cred că da. Cred că da. Da. Da, da. Mă întreb dacă ai putea să pierzi aici, la astea. De exemplu, să nu cadă inima pe nitrule. Te rog să fie altceva. Da, nu e nimic diferit. Și ăsta totuși ia inima în gură. Știți vorba aia, aș avea inima în dinți, același lucru face și asta. Și inima în dinți. Ok, la propriu. El le figura noi. Pe bune. Bine, hai. După aia încercăm bike ride-ul, că îmi place cum sună. Dar mai întâi ăsta. Ok, corect. Asta e sună. Fuck my life. Și asta de unde iese? Da, nu ieșea din cap. Că mai puteam să mă mișcă. Dacă ieșea din cap, nu mai puteam să mă muream. Fuck my life. Da, e ce mai... Fuck you, man. Vreau la bike. Nu știu ce. Bike ride. Stați puțin. Ia o bucățică de ciocolată. Cu caramel. Bă, fac! Bă, du-te. Nu pot să mă leg în caracter, nu? Așa. Fuck you, man. Fuck you. Așa. Sper să mă auziți bine. Ok. Fuck my life. Că știți problemele mele la videouri. Este... No, fuck you, man. Keep on, motherfucker. Fuck you, man. Nu o să fac luăm pentru că am pățit-o. What? Ia uite, mine, nebunul. Bă, nebunule, ce tânăriști, prima noapte, ui la mine, totul e cam povești. Bă, nu, fuck you, man, fuck you. Hai că la a patra ar fi... Da. Asta vreau să zic. Nu, sper că nu trebuia să picăm aici. Fuck you. Deși, eu știu. Tata e nitro, și o bară de foc, tata e nitro. A murit pe loc, tata e nitro. Totuși, e bine, stai puțin. Restart, bă. Mamă, e bun mouse, da. Toată manifest. Tata e nitro, tata. Ia stai, bă, ce făceau ăia în spate? Că nici nu m-am uitat. Stai puțin. Uite, man, ce făceau ăia? What the fuck? Hai, mă. Bine, hai, fără nitro. Doar aici.
Aici nu, aici nu. Ce faceți? Bă. O să stop și... Auzi? Tipu, vrei să te asist? Hai să te asist. Și acum iar fața. Tata e nitro, eu bară de foc, tata e nitro. What? A fost cam simplu. Dar tot respectul pentru faza cu ăia doi. Tata e nitro. Easy level. Da, a avut dreptate, chiar a fost easy. Mă rog. Tata e nitro. E o bară de foc, tata e nitro. Hai. What? Uite ce ce mi-a plăcut. Iată. Easy. Nu știu că e ce. Am crezut că e ceva gen troll. Adică nu ceva gen... Oh, God! Sper să ai dreptate. Ce mișto! Păi bune! Ia uite ce se îmbălânge de aia, îi place? Stai mă, că vreau... Ia, stai că puteam să arunc cu toporul în ei. Vreau să arunc cu toporul în ei. Ăsta level. Vreau să arunc cu toporul în voi. Stai. Apivar topor... Oh, nu, mă, nu, de ce, man? Nitro! Ok, mișto. Ia băgăm sabia. Bine, ok. Hai. Da, a fost mișto. Ei, stai. Rotary extra. Rotary extra. JB, ok, lol, chiar că, ok, good, nu mă mai lovi, toporul lovește un toporaș, ok, hai, JB, Justin Bieber, asta înseamnă, ca că nu știați, ia-l pe el, bă, vreau să ajung mai departe, în afară de JB, nu, JB, nu, m-am împins copilul. Da, și nu o să înjur, pentru că sunt copil politicos. Și pe aia încep eu, bip, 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 du-te, bip, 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 bip. Așa, bă, dar-i place, nu știu. Ești, bă, du-te, bă, ești, bă, ce-ți mai place viața, aoleu. What the fuck? Mai sunt viu, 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 mai sunt viu. Pentru că mai am cap. Welcome. Eu nu mă las. Oh, fuck. Nu. Hai ca spartanii. Și cea mai mare greșeală. Eu măcar ar rămas. Hey, JB cu JB. Baby, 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 oh no, baby, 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 oh. Te ca spartanul în peștera muierii. What, frate? Hai, du-te, la good am pierdut. Dar uite că e și oh my god. Nob, frate. Restart. Ca spartani, hai. Wow, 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 nu, n-am pierdut. N-am pierdut. Nu. Puh, acum am pierdut.
Mi-a venit stopurul ăla. Mă, nu știu ce colecică ca să-mi revin. Dumnezeu. Ok, hai. Așa, du-te. Nu am fost atent. Ia, mai sunt eu? Nu. Ia uite. Îmi pup picioarele singur. Oh, am ajuns până la LOL. Mă întreb dacă există și level 3. Spartanii. Ai, mă, am trecut la good. Nu la LOL, la good. Ia uite, frate. Nivelul 2 e mult mai simplu decât nivelul 1. Acolo e sticlă și pot să sparg bicicleta sau cu JB. Uite, mamă. Poate e plictisitor pentru unii, poate e efectiv pentru alții. Nu te vei distra. This is Sparta, man, ok. Oh, nu spune că o să pierd. Aici pierd. Am spus, bă, tu vrei? Bă, sparge-te. Bă, sparge-te. Stai că eu cum mă sparg. Ca Spartanul. Bă, mai sunt viu. Wow, da. Like a boss. Ăsta și gata. Nu vreau să fac prea lung. Da. Let's go. Let's go și nici nu posez. Așa, gata, hai. Bă, știu că la că împing. Așa. Spartani în peste la muiere. Așa, e bine. Hai, level 1. Simplu level 1, level 2, hai. Hai, mai lung. Ăsta este level. What the fuck? Deci, frate, hai mai repede. Ce pe pistol? Hai. Hai, baby. Hai mai repede. Hai, mă, hai. Hai, mă, hai, frate, damn it. Bam. Așa. Ce asta galbene? Fuck. My life. Easy. Da, easy. Chiar easy. Se pare mie sau se mișcă vedele ăla? Eu cred că se mișcă. Oh, fuck. Frate, nu. Sparta, man. Oh, fuck. Nu spune. Așa. Dar nu, frate. Viral. Nu mai. Gata, și cam atât a fost tot pentru episodul de azi. Dați like dacă v-a plăcut, subscribe ca să-mi găsesc sponsor. Atunci, nu uitați să fiți cu minte, nu cu minți. Bye bye.